Ce se întâmplă în Infidelul episodul 27? Iată două dintre cele mai importante evenimente care marchează episodul. 1. Faruq și Nazan sunt responsabili pentru răpirea lui Derin și a doctoriței. 2. Poliția împreună cu Volcan ajung la cabana în care sunt ținute Derin și Asia pentru a le elibera, dar un glonț rătăcit o rănește grav pe doctoriță. Infidelul episodul 27 rezumat. La cabană, Derin face gălăgie să o trezească pe Asia, care este uimită când o vede pe tânăra mămică în fața ei. Ea îi dezleagă frânghiile de la mâini și picioare și împreună plănuiesc să spargă geamul și să fugă. Din păcate sunt prinse și văzând că Faruq are o armă în mână, renunță la planul lor. În timp ce Asia încearcă să-l calmeze pe bărbat, prefăcându-se că vrea să se răzbune pe femeia care i-a luat soțul, trebuie să suporte și reproșurile lui Derin, care o acuză că i-a destrămat căsnicia. Între timp, Derin află de la Asia că este însărcinată și regretă jocul ei. Derin își amintește planul ei de răzbunare și înscenarea răpirii sale. În timp ce Faruq și soția sa sunt afară, Derin își amintește în tăcere cum cuplul a răpit-o când era pe cale să părăsească orașul și să meargă mai departe cu planul pe care l-a avut de la început. Scenele din trecut arată de ce era acea dezordine în casa lui Volcan și cum au apărut petele de sânge și șuvița ei de păr în mașina pe care i-a adus-o în pădure. Derin a pus la cale totul pentru a se răzbuna pe Asia și soțul ei. Didem știa că tânăra își înscenează răpirea. Gonul se duce la Didem și nu se poate opri din plâns. Văzând-o pe Gonul atât de disperată că nu are vești de la fiica sa, Didem nu poate suporta devastarea femeii. În cele din urmă, decide să-i spună că Derin nu a fost răpită și o informează despre planul pe care fiica ei l-a pus la cale pentru a se răzbuna, afirmând următoarele. Ea a inventat totul pentru a-i face pe oameni să creadă că Volcan și Asia i-au făcut ceva și pentru a-i opri. Ea a vrut să-i facă să plătească pentru prejudiciul pe care i l-au făcut. Gonul răsufla ușurată neștiind că fiica ei chiar este ținută împotriva voinței ei. Dar nu își va ierta fiica că și-a înscenat dispariția pentru a se răzbună pe Asia și Volcan. Pe de altă parte, Haluk încearcă să-și găsească fiica și recurge la propriile metode. El nu răspunde la telefoanele soției sau ale cumnatului său. Poliția descoperă dispariția Asiei după înmormântarea lui Hikran. În timpul înmormântării lui Hikran, unde Selçuk este devastat, cei prezenți par surprinși să vadă că Asia nu a ajuns la cimitir. Volcan, Bahar și Nil, care nu pot da de Asia, încep să se îngrijoreze și decid să meargă la ea. Când Bahar se apropie de casa ei și vede poarta grădinii deschisă, dar nu e nicio urmă de Asia, se panichează. Mașina doctoriței este în fața casei, iar telefonul ei este în grădină. Bahar își amintește că atunci când a vorbit cu ea la telefon, apelul a fost întrerupt brusc. Dar înainte de a se încheia apelul, Asia a spus un nume, Faruq. Ea dă indiciul cheie pentru a o găsi pe doctoriță. Bahar deschide cu cheia de rezervă. Polițiștii se uită peste tot și încep să investigheze absența Asiei. Faruq și Nazan sunt responsabili pentru răpirea lui Derin și a doctoriței. După ce află că Asia este dispărută, poliția realizează că Faruq este responsabil pentru cele două răpiri, care au șocat locuitorii din Tekirdağ și lansează o operațiune de salvare. Melih și poliția intră în casa lui Faruq și găsesc fotografii cu Asia și cunoștințele ei, dar și afișele cu dispariția lui Derin. Ei află că Faruq și-a lăsat neterminat tratamentul din spitalul de boli psihice. Nazan este chemată la poliție pentru declarații și femeia le spune că a fost în orașul natal al soțului ei. Autoritățile decid să o urmărească pe Nazan, deoarece bănuiesc că femeia este complicele maniacului. Polițiștii o urmăresc pe soția lui Faruq, dar femeia schimbă plăcuța de înmatriculare a mașinii și îi pierd urma. Câteva ore mai târziu, Asia îi cere lui Faruq haine și când Nazan se duce acasă la doctoriță, îi întâlnește pe Volcan și pe Bahar. Arhitectul o urmărește și informează poliția și pe Melih. Asia și Derin fac un plan pentru a scăpa de Nazan. Din neatenție, Nazan conduce mai mulți agenți și pe Volcan la cabana, în care erau ținute femeile.
În timp ce ofițerii îl rețin pe Faruq în afara cabanei și îl încătușează, în interiorul cabanei, Derin și Asia se luptă cu Nazan. În mijlocul luptei, doctorița este împușcată în braț și rămâne inconștientă. Derin o ține în poală și încearcă să o țină trează. Asia a fost împușcată în braț în timp ce încerca să fugă. Vă mulțumim pentru vizionare și dacă v-a plăcut acest rezumat, ne poți ajuta cu like-uri, distribuiri și comentarii. Acestea fiind spuse, vă dorim numai zile cu zâmbete.